mării noastre. Salut prezența tinerilor într-un număr atât de mare și bineînțeles a cadrelor didactice care se ocupă atât de frumos de voi. Salut prezența consilierilor locali care ni se alătură în această activitate. Doamnele de la seniorilor sunt și dânsele lângă noi. Astăzi nu vom da doar ordine, vom munci cot la cot, aleșii locali vor fi alături de dumneavoastră, vor munci cot la cot, inclusiv eu, și vom face așa tot ce trebuie în acest parc să-l rebranduim. Pe lângă două zile s-a muncit, nu așa un lucru, s-a muncit în parc două zile și s-a pregătit cumva parcul pentru terenul, pentru activitatea de astăzi. S-a tuns iarba, s-a înlocuit, pentru că în fiecare weekend, după cum bine știți, nu odată am spus, în fiecare weekend trebuie să înlocuim bănci și stenghii de bănci, pentru că nu toți sunt suficient de civilizați în orașul nostru. S-a pregătit cumva parcul, s-au înlocuit stenghii, s-au înlocuit bănci, s-a tuns gardul viu, astăzi avem iarba, greblat toate crenguțele de la gardul viu și mai mulți copiii talentați la desen. Vom vopsi bănci, revopsi băncile în alte culori, eventual desenate, dăm frâu liber imaginației dumneavoastră. Faceți cum credeți că e mai bine. Sunt sigur că va prinde viață parcul după această activitate. În spatele meu sunt niște scări foarte urâte. Astăzi am semnat achiziția pentru refacerea acestor scări. Sper că în maxim două luni sala polivalentă să aibă altă față. Anul trecut am făcut lucrări de 1.200.000 în sala polivalentă, astfel încât să o putem autoriza ISO. Avem pregătită documentația pentru a identifica fonduri europene să acoperim sala din nou. Colegii de la DPP lucrează să înlocuiască cărduțul de la roată. Am în vedere, roata nu va mai fi, foarte multă lume a întrebat de roată, nu va mai porni, nu are cum să pornească această roată, dar îmi doresc să o vopsim, să o branduim și să o încărcăm de flori. Fiecare grup, m-a întrebat o doamnă profesoară ce fac cu bagajele copiii. Fiecare grup vor pune bagajele cumva grupate, prin rotație unul dintre tineri din fiecare grup își va păzi lucrurile grupului. Cu siguranță, atenție, nu cu grijă să nu fie evenimente, să nu se lovească nimeni, ne dorim să fie o activitate frumoasă, să se termine cu bine. Avem apă minerală, avem sucuri, avem cornuri, am vrut inițial să luăm pizza, dar am renunțat la varianta cu pizza, că e mult prea cald, am preferat să luăm cornuri, apă minerală și sucuri. Fiecare va avea tot ce trebuie, sperăm să ne ajungă ustensil, avem 70 de greble, avem 30-40 de mături, saci, menaj, mănuși, bensule, bibinele, var, vopsea. Vom încerca, ca și idee, acum apreciați și dumneavoastră, zona locului de joacă, să și văruim eventual, să dăm cu var copaci, dar colorat. Acum, cum credeți voi, putem să ne extindem și în restul parcului? Nu-i vom da neapărat într-o culoare, la fel, dăm frâuri liber imaginații, avem bandă de hârtie, se pot face cercuri, se pot face tuși, se poate face fiecare cum crede. Încă o dată spun, dăm frâu liber imaginații și ne apucăm de treabă. Domnul vicepreședinte, dacă vreți să spuneți două cuvinte, cu drag. Nu vreau să spun decât atât că am răspuns imediat propunerii primarului nostru, Laurențiu Neghină. Mi se pare un demers mai mult decât rezonabil. Cu această ocazie, cred că testăm un pic și spiritul civic pe care l-au atât tinerii cât și seniorii orașului nostru și mi-aș dori foarte mult să nu rămână cu titlul de unicat. Să facem un obicei din aceste activități, chiar dacă nu la o ritmicitate foarte mare, dar măcar o dată pe lună, o dată la două luni, să ne întâlnim în formatul ăsta și să facem ba ecologizarea albiei râului Cașer, ba ecologizarea dealului Perchiu, pentru că avem nevoie, în primul rând, să ne educăm copiii în acest spirit. Spor la treabă tuturor, o să ne întâlnim pe teren.